Hop. Iar mult coșile. 5, mare nostru. Ah? Fame 5 costa nostrale di prima. Table 90. Wait. ¿Questa cosa de dónde es? Asta 1 și ăsta e de mult. Ultimat? Nu, nu chema, dar e de mult. Sigur o să avem. Roberto, un mare nostru. No, el pincel. Ai bine mistake de costa nostrale. Deci ok? Bine. Ai greșit, era o altă pistă. Mare nostru. Asta foarte eu dau aici. Ok, aiutelli, no? A posto. Questo cosa? Adesso dove va questo? Così facciamo la pizza. Scusiamo di là sotto un Mare nostrano. Aia cu pește. Otra pizza. Vrea altă pizza, asta a zis. Să așteptăm mai dură. Half an hour, Victor. O luai mai mult. O de otra pizza. Că ai greșit el. Îți marinez mâine scampi. Stanno poi. Due carboni, ci Bello che sbaglia la comandare, Cristian. Cos'è? È bello che mi sbaglia la comandare. Ah, a volte succede, eh? Sono contento. A volte succede. Era un spaghetti vegan acolo. Deci, un tortellino, 5 scoglio o carbonara. 5 scoglio o carbonara. Un tortellino, 5 scoglio. Vedete se c'è una baila. Un tortellino, aruncă un tortellino și o carbonară. Și un tortellino și o carbonară, aruncă în apă. Ce-ai băgat? Tortellino. Și un spaghetti, adică. Și încet îi dăm cu 5 și... Voi faceți acolo, la 20 acolo, da? Da. Așa, scoate-le afară. Pune jos în cuptor, pune jos în cuptor. Scoate-le. Lasă, prea mare, prea mare. Foarte mare ăla. Estamos aquí con mi parece de Mateo,
bianca più tagliamo. Cade. A schiarbă. A? Nu, mai e acolo. Că era multe, nu n-așam mai completat. Apă de apă. Da, deci să nu uiți semnarea. Ok, dai. Sì, ho il tavolo 1, ce l'hai il tavolo 1? Se me lo chiami, sì. Te l'ho chiamato. Ah, allora sì, arriva. Buttalo fuori, dai. Siamo addormentati, sforè. Com'era Patitaro? Com'era il cocinero in rumeno? Non lo so, tu dovresti saperlo. Bucataro, com'era? Hai un po' il chef del Bucataro. Cap de pula, se nu te Bucataro, vai. Portatemi fuori sto mangiare. Deci, numai, de ce lași mereu paste în oală? Hai. Trebuie să sună. ¿Estamos enamorados? ¿Está contento? La metodologia che io La comanda, per favore. Ora mettiamola adesso che è arrivata Nos vamos a la Oh. 20. dell'1. Tienen platitos, tienen todo, pero la 20 es los segundos. Cristian, Grazie. pero tienen todavía los platos de los primeros. dos personas, dos personas. This meat mix, after later they can start free food free. Yeah. Vale, ¿cuántos telones? Aquí. No, vai. Vamos de camera. Dai la mano. Vamos. No. Cuchara, ni cucharita, ni cucharita. Va. Adesso te prendo l'ultimo qua. Posso anche farlo? Sì, adesso c'è avete i centri, ma qua qualche tavolo qua. Vabbè, non portare per Hai să dăm aici amencursul ăsta. C'hai lasagna? La două lasagne, o burrată, 2 întrecoate. Ahí, cuchillo ese. Acum, asta dăm. Arroz con spaghetto, un gnocco, questa 2 orezi. Asta de la o parte, avem loc. Și astea nu vor 4, da? Da. Dăm 2 întrecoate de jos. Hai la ce am de După... Ia. Ia bine. Astea spaghetti vegetali. Da.
dai papă, da, dai papă. Că să trasă mult rău. Aici, da. 2 lasagne adesso con la pizza questa. La două lasagne le aveți, nu? Da. Con la burrata e la carne. Oh, de fapt, am găsit acolo, nu e spaghetti vegan, e orez vegan, orez. Scoate spaghetti, să ne îl dăm după. Da, pune acolo, dăm. Lasă acolo. Con quello che ti arunci orezul. Deci mai trebuie puțin pestul. Dar mai finit apă.